Hei, bună seara, bună seara! Bun găsit, dragele mele femei minunate! Pentru că da, astăzi este o zi minunată, o zi în care ne sărbătorim. Femeia este regină, femeia este o binecuvântare pentru omenire și femeia este un răină. Cu aceste cuvinte vreau să încep acest live alături de Ioana Eleonescu și Vasilica Gomboș. Bine ați venit, dragele mele! Bună seara, bine v-am găsit! Bună seara și bine v-am găsit! Înainte de a începe acest live, vreau să anunț și concursul care este pus la bătaie, să spun așa, și anume ce trebuie să faceți. Distribuiți acest live, să spuneți pe urmă de ce vă doriți să câștigați. Avem un buchet, un aranjament floral făcut de Ionela Irimie și, bineînțeles, renumitul parfum 436. Bineînțeles, dacă doriți, vă rog să și etichetați persoane care considerați că ar avea nevoie de acest cadou de 8 martie, de ce nu? Așadar, hai să vedem, pentru că acest live ni l-am propus să fie despre tine, femeie, și aș vrea să vă întreb ce înseamnă femeia pentru voi. Vă rog. Cui dai cuvântul, Nadia? Care doriți voi? Bun. Înainte de a începe să vorbesc și a spune ceea ce cred eu că înseamnă acest cuvânt, că până la urmă este un cuvânt, pe urmă este vorba despre noi, aș vrea să transmit și eu la mulți ani tuturor doamnelor care ne urmăresc, tuturor femeilor care sunt speciale în viața noastră și nu numai, de fapt tuturor femeilor din lumea întreagă. Și pe lângă asta, după cum vedeți, sunt însoțită în acest live Antonia, care mi-a făcut ziua minunată, de fapt ziua de 8 martie a început de ieri. Are un mesaj pentru toate femeile din lume și vrea să vi-l citească. De ziua femeii, 8 martie, femeile și mamele sunt cele mai speciale. Ar trebui să le dăm flori, să le îmbrățișăm și asta e secret, să le dăm ciocolată. Femeia este cea mai minunată, poate sensibilă, foarte matură și este hotărâtă atunci când trebuie și mai este și harnică sau inteligentă. Mamele sunt splendide, uimitoare, iubitoare și câteodată când vine vorba de copil, sunt stricte. Eu acești 10 ani i-am petrecut lângă o mamă berbec și, credeți-mă, e uimitor. Te lasă câteodată să faci ce vrei. Mamele și femeile sunt minunate, hotărâte, harnice, etc. Și sper ca și eu să fiu așa ca ele, dar mai precis ca ea. Super! Îți mulțumim, Antonia! Vreau să vă zic că mesajul, îi spusesem că dacă intră cu mine în live ar trebui să zică și ea ceva, să zică un la mulți ani doamnelor care ne urmăresc. Și pentru că nu știe să zică doar atât la mulți ani, s-a dus în cameră, a luat pixul și a început să scrie. Deci are cu... Mulțumim! Mulțumim! Bun, haideți să vă zic eu ce doream. Până atunci, eu o să fac o distribuire și bineînțeles că și voi puteți să faceți acest lucru. Așa pe ascuns am făcut și eu distribuirea chiar de la început, că pe urmă știam că o să mă iau la povești și nu o să mai apuc. Tot legat de acel premiu, reamintesc tuturor celor care ne urmăresc să distribuie înainte video, adică acest live, pe urmă să ne lase un comentariu. Așa noi pe calculator o să vedem care vor fi participantele la extragere. Vreau să mai precizez faptul că la acest premiu Ionela Irimie, cea care ne-a oferit buchețelul de flori, oferă câștigătoarei un 10%, dacă bine am reținut, pentru următoarea comandă. Bun, am cerut părerea unui specialist. Acum știți că
de fapt și eu și voi, și cred că foarte multe dintre noi căutăm tot timpul citim câte ceva și aflăm lucruri noi despre ceea ce se vorbește la nivel, se vorbește despre femeie în general. Am cerut o analiză a cuvântului pentru că știi, Nadia, că avem o cunoștință comună. Exact. Care este pasionat de așa ceva și ne transmite tot timpul, ne dă gândurile bune aparte. Cred că pot să și zic despre cine este vorba. Da, sigur că da, sigur. Claudiu Simedru, din câte știu tu, tot într-un 8 martie l-ai avut într-o emisiune. Exact. Așa. Și ieri îmi venise așa în minte, hai să îl întreb să-mi facă el o interpretare a cuvântului femeie și bineînțeles că exact ceea ce eu știam și credeam și cred cu certitudine că este această ființă. Femeie, cuvântul femeie are 6 litere, are 2 consoane și 4 vocale. Consoana F vine de la cuvântul forță, iar consoana M de la materialitate. Vocala E, și atenție că este de 3 ori în cuvântul femeie, vine de la energia emoțiilor. Iar vocala I de la informație, inteligență și înțelepciune. Deci numai dacă te gândești la analiza acestui cuvânt, îți dai seama cât de puternic este. Da, ce putere poate să aibă cuvântul, să nu mai vorbim pe urmă de noi cele care purtăm, care îl purtăm. Bun. Hai să salut întâi lumea și pe urmă să-i dăm cuvântul și Ioanei, te rog. Bineînțeles că am constatat deja că s-au distribuit. Ionela este prezentă, mulțumim Ionela. Florentina Băluță este aici, mulțumim. Claudia Miheț ne spune, a și distribuit și îmi spune: îmi doresc acest premiu pentru a-l dărui mamei mele. La mulți ani tuturor, mulțumim ție. Mihaela, la mulți ani, îmi doresc parfumul și florile pentru mine. Sunt mama unui bebe de 4 luni, iubesc florile și mi-aș dori ca acestea două să fie cadou pentru mine. Mihaela, trebuie să și distribui ca să poți participa. Nu mi-arată Facebook-ul că ai și distribuit, așadar te rog să și distribui acest live ca să poți participa la concurs. Geo Georgi ne spune frumos mulțumim. Nicoleta Oprița ne salută și ne spune la mulți ani. La mulți ani și ție. Stanciu Ana, la mulți ani, îmi doresc cadourile pentru mine, pentru că sunt mamă și femeie, suntem unice și merităm. Așa este. Trebuie să verific, Stanciu Ana, la fel, să și distribui. Da? Florentina ne spune că mi-aș dori premiul pentru cadouri parfumurile, un parfum pe gustul meu, oriental, cu tentă de vanilie, superb. Bine, și pe gustul multora dintre voi, chiar și al Ioanei și al Vasilicăi. Geo Georgi ne spune: îmi doresc cadoul pentru mine, este o zi specială. Bun. Haideți că dacă începem, citim doar comentariile și nu mai reușim să ne spunem ceea ce ne-am propus noi. Bun, haide Ioana, te rog, din punctul tău de vedere. Bună seara, vă spun și eu și mă bucur că sunt alături de voi într-o zi specială pentru noi femeile. Cu această ocazie vreau să transmit și eu tuturor doamnelor și domnișoarelor la mulți ani, să fiți iubite, să fiți sănătoase, să fiți apreciate. Bineînțeles că femeia are nenumărate roluri. Unul dintre calitățile ei, să zic așa, este intuiția. Întotdeauna mi-am dat seama că punctul forte al unei femei este intuiția și dragostea care o furnizează celor din jur, copiilor, familiei, atenția și așa mai departe, răbdarea, grija. Sunt multe de spus. Exact. Dacă ar fi să vorbim, cum spun eu, știi, 3 zile și 3 nopți am tot vorbit.
Hai să vedem, Vasilica, pentru că tu ne-ai spus că ai un lucru care, nu știu, pentru mine și pentru Ioana, nu știu dacă Ioana a uitat sau s-a pregătit cu fardurile și cu agenda. Da, Da. Am participat la un eveniment foarte interesant legat de feminitate și energia feminină. Știu că Nadia nu participase, de asta am și zis că pot să fac chestia asta și cu ea acum. Mi s-a părut o chestie, nu știu, foarte faină, pentru ca orice femeie să înțeleagă că ea este unică pe lumea asta. Așa că eu pe voi vă rog să vă puneți degetul, da, în fard, să luați bine fard pe deget, apoi să-l puneți pe o coală albă. Pe arătător? Pe arătător? Nu contează, pe oricare vrei tu, așa, și pe care îl pui pe o coală albă. Păi nu mi se ia. Păi ar trebui să ți se ia, Nadia, pe deget, să pui să se ia, așa, și ce să rămână acolo? Ce este aia, fetelor? Ce să fie? O amprenta voastră. Amprenta. Exact. Păi prin amprenta fiecăruia, nu? Deci fiecare suntem unici prin amprentă, da? Corect. Asta suntem. Exact. Asta era ideea. Deci noi suntem unice. De fapt, asta este valabil, bineînțeles, și în cazul bărbaților când vorbim despre amprentă. Dar gândiți-vă la o chestie. Fiecare femeie, da? Că noi toți zicem că eu sunt unică. Așa este. Suntem unice prin tot ceea ce suntem. Corect. N-ar trebui să ne uităm în stânga și în dreapta, n-ar trebui să ne uităm la una sau la cealaltă, pentru că fiecare este în felul ei și transmite altceva. Încercând să copiem pe o persoană sau pe cealaltă, suntem un fals. Exact. Așa că nouă nu ne rămâne decât să ne uităm în oglindă. Noi suntem varianta noastră, cea mai bună, și dacă putem să o îmbunătățim pe asta, fără să căutăm să ne uităm la persoana de lângă sau la prietena sau la vecina sau știu eu la cine. Zicea doamna cu care participasem, este vorba de Valentina Arsene. De la ea învățasem, adică la ea am văzut acest experiment simplu. Eu tot timpul am zis că noi suntem unice și n-ar trebui să ne comparăm cu nimeni. Ziceați că singura persoană cu care poți să te compari ești tu cu tine, cu versiunea ta de ieri. Corect. Deci mi se pare fascinantă chestia asta. Fiecare zi trebuie să fie o variantă mai bună a ta. Exact. Și acum vin un pic, de fapt noi fiind și în FM, da, noi promovăm și le îndrumăm pe toate persoanele cu care intrăm în contact să folosească produsele cosmetice și de make-up. Păi de ce facem asta? Acum cine vrea, clar, că îți dai seama, nu putem. Eu le folosesc de când am prins, să spun așa, gustul, de când tu m-ai învățat cum să le folosesc, nu mă mai despart de ele. După cum se vede, sunt folosite, stai că iar nu știu să arăt și iară mă cerți. Sunt folosite pentru că le folosesc zilnic, unele mai mult, altele mai puțin, depinde de cum îmi doresc, depinde cum îmi vreau. Ce facem cu produsele de make-up? Ne punem în valoare ceea ce noi deja avem frumos. Corect. Pentru că femeile sunt frumoase, nu? Chiar și naturale. Domnii din viața noastră ne spun că suntem în regulă și fără farduri, că suntem frumoase, suntem cele mai frumoase și așa mai departe. Dar nu facem nimic altceva decât aducem un plus frumuseții. Corect. Și pentru că compania FM pune mai nou la dispoziție, vine în ajutorul nostru, da, să arătăm frumos atât în interior cât și în exterior. Și aici îi dau cuvântul Ioanei să ne vorbească puțin despre programul Tip 6, pentru că da, ne ajută să arătăm bine. La exterior. Exact. Exact. Te rog, Ioana. Kilogramele în plus sunt un disconfort pentru oricine, mai ales pentru femei, pentru că ele sunt preocupate să arate mai bine. Este un program de nutriție
despre sănătate, ne învață cum să mâncăm și ce să mâncăm. Acest program se desfășoară pe etape, 6 luni consecutiv. Prima etapă este cea cu eliminarea inflamației, cu partea de slăbire și cu partea de menținere. Sunt numeroase mărturii și ale persoanelor care au ținut acest program. Ele devin foarte energice, se simt mult mai bine. Hai că te vezi, ești aici. Ești aici. Că nu se vede bine. Da. Se simt foarte bine, le dă încredere în sine. Este un program extraordinar, bineînțeles, dacă îl și respectăm, pentru că sunt persoane care au mici abateri. Acum, dacă sunt mici abateri, nu este o problemă, dar când se repetă acele mici abateri, este o problemă. Deci el ne ajută foarte mult. Nu este doar un program de slăbire, este un program de reeducare alimentară. Exact. Da, Ioana, vreau să întreb eu, de fapt și pe Nadia, acum facem un pic de schimb de roluri, Nadia, că da. Fetele pe care eu le-am în programul Fit 6, marea majoritate au clacat. Din cauza că nu au respectat, cum zice Ioana. Bun, dar voi știu că am văzut mărturiile lor. Aveți doamne care au respectat acest program și au ajuns la un anumit număr de kilograme. Vreau să ziceți voi care este starea lor de atunci când le-ați introdus în programul Fit 6 și acum după ce au dat un număr de kilograme jos. Se simt foarte bine. Sunt persoane care arată diferit, adică și la față se vede o schimbare majoră. Ele, pot să spun că sunt persoane care chiar nu mai seamănă cu ele la început. Mai ales dacă își mai schimbă și lucruri și știu eu, deci imediat zici că sunt alte persoane. Plus că sănătatea este foarte importantă, adică se elimină toxine, retenție de apă și așa mai departe. Și încrederea. De exemplu, pot să relatez. De săptămâna trecută, de acum câteva zile, una dintre fetele care este în program a și pus pe pagina ei, datorită Fit 6 și a susținerii mele, a reușit să slăbesc 6,5 kg în 30 de zile. Trebuie menționat că nu este simplu, dar nu este nici foarte greu. Dacă ai ambiție, se poate. Specific de asemenea că avem o listă de alimente permise din care ne putem ghida așa cum dorim. De exemplu, bine, și Ioana știe și tu, Vasilica, avem un grup, l-am format astăzi, un grup al meu, da, al nostru de fapt, în care, pentru că înainte era un grup suport mai mare și deja s-a multiplicat și s-a făcut foarte mare deja și atunci am ales să facem un grup mai miculeț, adică cu doar fetele care le avem noi în echipă și care sunt în programul Fit 6 și aș vrea să vă dau niște exemple, dar înainte aș vrea să salut pe cele care au intrat și să reamintesc, distribuiți live-ul și vă întoarceți și spuneți de ce doriți acest premiu, adică parfumul 436 și aranjamentul floral pus la dispoziție de Ionela Irimie. Dacă nu îndepliniți aceste două condiții, nu participați. Bun. Florentina așa ne-a spus, Sita Unguraș ne-a spus, asta văd unde am rămas. Așa, Laura Vârciu ne spune la mulți ani și suntem superbe și minunate, mulțumim. Nicoleta Oprița spune că îmi doresc cadoul, este o martele și iubesc parfumurile. Maria Spătăcean, îmi doresc premiul pentru mine, îmi place parfumul cât și aranjamentele făcute de Ionela. Deci Maria Spătăcean, te rog să și distribui, că nu am observat dacă ai distribuit. Rodica Catrinescu, dacă tot vine ziua mea, ar fi super să câștig premiul vostru.
Mia Fara, la mulți ani, parfumul este pentru mine. Ador parfumurile FM. Uite, vezi, femeile sunt încrezătoare. Mia, te rog să și distribui. Nelly Stanciu, bună seara, la mulți ani, mi-aș dori parfumul deoarece miroase super și persiste, aranjamentul este superb, într-adevăr, așa este. Stanciu Ana a revenit și ne spune distribuit la mulți ani femeilor din lumea toată. Suntem femei unice mame și merităm să punem în evidență cu produse calitative. Rodica Pintea, la mulți ani, îmi doresc parfumul pentru că ar fi un cadou frumos pentru mine. Minunat! Bun, Nadia, probabil că, nu știu, am observat și eu, nu de la toată lumea apare că ar fi distribuit. Nu știu care este exact. Ideea, dar măcar să ne scrie că am distribuit. Am văzut că Stanciu Ana scria distribuit și este în regulă. Pe urmă, sincer, o să verificăm. Sper ca toată lumea care scrie. Acum, dacă au distribuit și au distribuit pe profil privat, clar că nu vedem acest lucru și de aceea poate nu ne apare. Dar noi, dacă au scris, hai să fie o excepție, dacă au scris pentru ce și-au dorit premiul, să le punem pe listă. Eu așa zic, dacă sunteți și voi de acord. Mai ales că este 8 martie. Bun, deci așadar, să vă scrieți, doamnelor, de ce vă doriți și să și distribuiți. Bun, acum haideți să revenim la programul nostru Fit 6 pe repede înainte. Vroiam să spun că nu este foarte greu, pentru că avem o listă de alimente permise din care ne putem ghida așa cum dorim. De exemplu, micul dejun poate fi un ou cu roșii, cu castravete, șuncă de porc fără grăsimi, avocado, eu îl iubesc și vi-l recomand, are foarte multe valori nutriționale. Sau, de exemplu, ton din conservă, Simona afumat, fiecare ce preferă, bineînțeles, și cafeaua. Și de asemenea vă recomand 2 ceaiuri pe care eu le folosesc, puse la dispoziție de compania FM. Eu le recomand și eu le folosesc tuturor care au fost în program. Chiar astăzi îmi spunea una dintre fete că îi place gustul și are efecte vizibile. Nu uitați de gustare, este foarte, foarte esențial. Gustarea de dimineață în care puteți să folosiți fructe, aduc un aport de energie. Bineînțeles că puteți folosi nuci, alune, migdale. Eu prefer kiwi, perele, mere pe pere puteți pune scorțișoară și o banană dacă doriți. Pe urmă, la prânz. La prânz iarăși vă puteți delecta cu piept de pui la grătar, cu o salată ușoară. Dacă doriți, de exemplu, pulpe sau puteți să le folosiți, să le fierbe sau le gătiți cum doriți noastră, dar fără piele, atenție la acest aspect. Pastele Konjac pe care noi le avem puse la dispoziție și care astăzi sunt la reducere, da? Sunt delicioase. Ton din conservă. Bineînțeles că putem discuta pe acest aspect și puteți să cereți informații. Curarea de după masă, iarăși este importantă, dar am persoane care sunt în program și spun că nu mai pot să mănânce și gustarea de după masă pentru că deja e prea mult. Aici las să zicem la aprecierea fiecăruia și depinde și de efortul și de programul fiecăruia. Iar cină, comun cu brocoli, conopidă, piept de pui la grătar, bineînțeles că poate fi folosit și curcan, salată de varză, pește. Este o gamă foarte, foarte mare. Bineînțeles că ar trebui să discut într-un live doar în ceea ce privește acest aspect și bineînțeles că o să fac acest lucru. Ce vă mai spun în legătură cu acest lucru? Să specificați modul de preparare a alimentelor și să evitați prăjirea, pentru că, da, știți cu toții. Pastele Konjac, la fel, vi le recomand măcar o dată pe săptămână. Dacă simțiți după prânz că vă este foame, vă recomand un cub de ciocolată pe care îl fem. Un cub, nu una întreagă, da? O tabletă. Nu o tabletă, 74 sau 90%.
Bineînțeles că puteți să-mi scrieți dacă doriți să vă ajut cu planul nutrițional zilnic. Ce vă recomand să începeți de astăzi, să-l faceți pe mâine sau dacă puteți pe o săptămână, ar fi esențial. Bun. Pe repede înainte am încercat să aduc multe informații ca să înțelegeți că nu este greu. Deci mâncarea este delicioasă, dar trebuie să puneți, cum să spune, și puțin suflet acolo, să aveți puțin ambiție. Da, legat de acest aspect, referitor la meniul de azi pe mâine. Eu cu Antone aveam la un moment dat și noi și acum, doar că nu mai scriem pe tablă ce mâncăm mâine, ce mâncăm poi mâine. Este un mod de a-ți respecta regimul alimentar la fix. Atâta timp cât este scris pe tablă sau pe o foaie, pe o coală de hârtie în bucătărie și știi că mâine mănânci asta, știi că asta respecti. Noi le făceam o săptămână întreagă. Uneori jonglam doar cu meniul de vineri, îl puneam miercurea sau ceva de genul, dar în principiu știam ce mâncăm pe ore și doar aia cumpăram din magazine. Acum, clar, trebuie să mai menționez că sunt persoane care lucrează pe schimburi și atunci, de exemplu, Ionela ne scria la 7 dimineața, ea ia micul dejun, eu l-am luat la 10, deci fiecare în funcție de programul fiecăruia, dar este indicat să aibă 3 mese și măcar o gustare. Gustarea de dimineață eu spun că este esențială, dacă nu am ambele, în funcție de programul fiecăruia. Bun. Știți ce? Ioana, dacă mai ai ceva de adăugat legat de acest aspect, te rog. Ioana. Dacă mai ai ceva de adăugat în legătură cu programul Fit 6. Ar fi multe de adăugat, dar eu zic să ne oprim aici. Acum, consultațiile le putem da individual fiecarei persoane care intră în program, fiecare stăm de vorbă, dacă întâmpină greutăți sau, știu eu, pe parcursul programului sau rămân în pană de idei de meniu sau sunt tot felul de aspecte individual. De asta și le oferim detalii pe privat, pentru că sunt puse niște întrebări persoanelor care doresc să intre în program. Nu putem să le cerem asemenea detalii pe public. Sunt persoane care zic, nu ne oferiți pe public rețeta minune. Nu este o rețetă minune, nu există pilula minune de slăbit. Este un program de reeducare alimentare și suplimente alimentare. Cam atât. Este foarte important în toată povestea asta ca femeile să-și dorească acest lucru. De fapt, exact. În programul Fit 6 nu sunt doar femei, dar vorbind astăzi despre ele, este foarte, foarte important ca ele să-și dorească acest lucru, să-și dorească să urmeze programul, de fapt să-și dorească să slăbească. Că despre asta este vorba, în principal cu Fit 6. Și atunci, în momentul în care ele își doresc și știu exact ce au de făcut, rezultatele vor apărea. Din păcate, foarte multe femei își doresc, sau și domnul, neapărat femei, pleacă cu un elan de a ține acest program de slăbit. La un moment dat li se pare destul de greu. Sunt care rezistă și care merg în continuare și au rezultate frumoase, pentru că sunt care au slăbit și 30-40 de kilograme și mai mult. Sunt persoane care renunță, dar la un moment dat eu sunt sigură că vor reveni și își vor dori să reia programul. Sunt convinsă de asta, pentru că și eu am avut persoane care au renunțat și pe urmă au reluat programul. Din diverse motive, nu neapărat că n-au fost ambițioase, știu eu, fiecare întâmpină probleme pe parcursul programului. Sigur. Nu fiecare, unele persoane, nu neapărat toată lumea. Dar trebuie să fii organizat, nu doar în programul de slăbit, ci în orice faci până la urmă. Exact, ca și în viață până la urmă și ca și în orice domeniu, ca și la serviciu, adică să îndeplinești
sarcinile pe care le ai în fiecare zi, pentru că altfel nu ai mai fi plătit. Așa și aici, adică dar tu trebuie să știi exact. Eu mă îndeletnicesc cu bilețelele, da? Până mai și povestim. Ne-am dat seama. Mai ai de scris, Nadia? Sau putem să oprim? Păi, hai să văd acum, mai verific puțin aici. Cine... Nu mai zici tu. Cred că noi ar trebui să ne zicem partea de final, că pe urmă sigur o să ne repezești și nu ne lași. Eu am pregătit ceva. Nu că vă las, vă las. Stai că mai am de scris și vă las. Vă las, uite acum. Așa, Stanciu, Ana, bun, Rodica, Pintea, bun, așa. Gabriela, hai să mai salut până una alta, să mai salut niște persoane, pentru că au intrat persoane noi și persoane dragi. De ce să nu le salutăm? Pentru că, într-adevăr, este o zi minunată și ne permitem un pic să... Spui asta, să nu uităm, să nu ne luăm cu poveștile și să uităm a spune că programul Fit 6 este în momentul de față pentru persoanele care vor veni, îl vor achiziționa, de fapt noi în structura MLM FM, da? Îl pot achiziționa cu 50% reducere. Corect, da. Exact, în această perioadă, da. Că vor avea posibilitatea să slăbească mai ieftin. Gabriela Hordea, te salutăm și te pupăm din Deva, ne este dor de tine. Crimu Mădălina Elena, îmi doresc parfumul, așa am zis, pentru mama mea, care pe 15 martie face 50 de ani. Mama are 11 copii și 8 nepoate. Felicitări, la mulți ani! O mamă eroină! Mădălina Elena. Bun, eu cred că am scris pe toată lumea. Florina Tăban scrie: îmi doresc parfumul ca să fiu în trend cu Vasilica Gomboș. Păi dacă știi, nu că la noi, că în echipa mea toată lumea l-are. Deci toate fetele și cele noi intrate au 436, sub o formă sau alta, fie că este intens, feromon sau din gama pur. Da. Uite, și având mai nou chiar și Ioana l-a reluat, să spunem așa, și l-a achiziționat din nou. Îl avea pe vremuri și acum și l-a achiziționat din nou, pentru că la cât am vorbit noi despre el, chiar este păcat să nu... Eu mi-am făcut un stoc acasă și cine mă sună care are nevoie de un cadou altul în afară de 436 nu am, dar asta este, așa că ajunge peste tot. Nu, adevărul este că e frumos acum, ce să zic. Și dacă mie îmi place, se pare că îmi place și altora. Bun, ultima persoană pe care o scriu aici și oprim concursul și pe urmă vă las să spuneți de final, pentru că așa ar fi ok. Hai să văd dacă mi se vede și bolul meu cu persoanele aici. S-au mulțit, Nadia. S-au mulțit, da. Vă mulțumim și să vedem acum cine este câștigătorul. Uite, dacă era Antonia. Se amestec foarte bine. Păi el amestecă bilețelele mici și dacă era Antonia lângă mine, nu era nicio problemă. Uite, așa o să le extrag și să nu avem discuții. Crimu Mădălina Elena. Stai că dumneaei ne spunea că a distribuit și ne spunea și pentru ce. Îmi doresc. Deci nu pot să cred. Pentru doamna care are 11 copii și 8 nepoței. Super! Deja pe mine mi s-a ridicat părul pe mine. Vă felicit și să aveți o zi minunată. Deja, uite, mi-a dat lacrimi în ochi. Foarte, foarte frumos. Vă felicităm și pe tine. Am adevărat. Exact. Și bun. Să fii intenționat, știi? Exact. Haideți să încheiem, pentru că deja ne-am lungit puțin.
și aș vrea un cuvânt de încheiere și vă mulțumim, chiar dacă a fost pe repede înainte astăzi, pentru că noi avem multe informații să vă dăm doamnelor și celor care ne urmăriți, dar o să fie în fiecare luni, menționăm în fiecare luni, o să avem concurs și o să avem live de la ora 7, așa că stați aproape. Ioana o să fie Vasilica și alte fete din echipa mea. Nu vă spunem încă cine o să fie luni, dar o să vedeți. Bun, Ioana, te rog, un cuvânt de încheiere. Da. Și mulțumim că ai fost astăzi alături de noi. Și eu vă mulțumesc din suflet și aștept să fiu alături de voi și în întâlnirile următoare. Vă doresc o seară frumoasă tuturor și să ne reîntâlnim cu bine. Te rog, Vasilica, mulțumim, Ioana. Cu drag. Eu aș vrea să transmit un mesaj pe care îl folosesc, de fapt în fiecare an completez cu câte ceva la el. O să-l citesc, că este un pic mai lung, pentru că, cum am zis, completez de fiecare dată câte un cuvânt, două, în funcție de ce mi-aduce anul care trece. Așadar, le urez încă o dată un 8 martie, că nu s-a terminat ziua de astăzi, să aibă un 8 martie magic, pe lângă ce a fost până acum, și aș vrea să transmit câteva gânduri femeilor. Femeie, ești frumoasă pentru că speri, crezi și simți. Ești frumoasă pentru că iubești ca o regină. Ești o creatură care merită să fie iubită și nu înțeleasă. Ești universul celor de lângă tine. Ești viața, zâmbet, culoare, mister pentru tot ce mișcă în jurul tău. Ești fericirea și împlinirea. Ești soarele, lumina și căldura. Ești visul din fiecare noapte, ești primul gând de dimineață și ultimul în ceas târziu de seară. Ești puterea ce rupe orice zală pentru a aduce în jur iubire și libertate. Iar iubirea și libertatea ești tu, prin definiție, lipsită de prejudecăți, fără bariere și limite. La mulți ani! La mulți ani, femei frumoase, minunate și unice! Exact! Mulțumim! După aceste cuvinte minunate, cred că mi-am pregătit. Ne-a cuprins emoția. Da, ca de obicei, voi știți că eu sunt emotivă și trăiesc alături de voi și bineînțeles că vedeți acest lucru în ochii mei. Vă mulțumesc că ați ales astăzi să fiți alături de mine și să împărtășiți toate gândurile voastre, femeilor din lumea întreagă, pot să spun, pentru că acest live o să fie încărcat și pe YouTube și atunci o să ajungă la cât mai multă lume. Eu mi-am pregătit și eu câteva cuvinte, dar nu o să mai spun din tot ceea ce mi-am propus, ci doar atât. Ești perfectă așa cum ești. Felicitări, ești minunată, nu uita să-ți repeți acest lucru în fiecare zi. Vă doresc o zi plină de bucurii și să fim fericite, pentru că frumoase suntem. Vă pup și vă iubesc. O seară minunată!